Ia le una la papa. De ce nu trece? Răcius ca să bie, un cu metru am 900, Bă, închide ușa că la holodimnic. Trebuie să te duci să arăți Lamborghini, blade. Uite, blade. Cel mai huitele Lamborghini, blade, din Moscova. Ia deschide. Dar unde duci? La locul la locul. Grigore! Tine, tu? Băi, băieți, vinde! O ștucă de euro, na! Caută-i! Nu trebuie poțosul, dai înapoi! El caută un autopilotul! Dă-i înapoi pe ce simți! Dai înapoi, că este o și-stori! Hai! Da. Hai, dai înapoi, dai înapoi! Așa îi dă el gazul, că merge nici nu s-aude. Acum mă ridic și eu mine și ena. Hai să dau trip-top pe zi. Așa nu-i nimic, avem. Ce seară, nu bei bere? Ei, nu bine. Nu bei? Nu-i? Este vreme pe țară, găi. Este vreme pe țară, și. Trebuie să mă duc să duc baba. Ce babă? Baba și la clip.